După cum puteți observa, se lucrează de zor la asfaltarea drumului comunal care face legătura între localitățile Dragotești în Negomir. Dacă nu ar exista această cale de acces, localnicii din Dragotești ar trebui să ocolească aproape 20 de kilometri pentru a ajunge la Negomir. Asfaltarea drumului în cauză, respectiv 1 km și 100 de metri, a costat primăria Dragotești puțin peste 5 miliarde de lei vechi. Licitația s-a organizat în urmă cu o lună, iar firma câștigătoare este din Satu Mare. Care este stadiul lucrărilor la acest drum? A fost o prioritate atât a mea cât și a Consiliului Local calea de acces cu Negomirul. Bineînțeles că în mare parte și-au dorit cei de la Negomir să aibă o cale de acces asfaltată, unde traseul este mult mai scurt, atât cu Negomirul cât și cu Rovinariu. Sperăm, nu știu dacă poate să, lucrarea este de 4 luni, dar încercăm și ținem cu dinții și de societatea și de dirigintele de se ocupă și de societatea care lucrează, ca până pe data de 15-20 septembrie să putem recepționa lucrarea finală. Drumul comunal necesita asfaltarea întrucât reprezintă calea principală de circulație între localitățile Dragotești și Negomir.